Iglesias e Radu Beligan al muzicii mondiale. Vine a 3 ori în Cluj. De ce? O uitat cum ai fost. Julio Iglesias. Îți dai seama că la nuntă în Midi nu se urează case de piatră, se urează nară de piatră. La nuntă în Midi nu se aruncă buchetul miresei, se aruncă muguri. Nu o să găsiți la o nuntă în Midi plicuri pe masă, doar foițe. Midi! Că de asta avea mireasa Olteancă traducător la nuntă, pentru că la un moment dat, când s-a pus plicul în căsuță, nu înțeleg de ce e căsuța aia la nunță. De ce e forma de căsuță? Mulți au căsuță. Adică e ceva ce-ți dorești. De ce nu e o mașinuță, mirle un ficat? Când au băgat la nunta dintre Mănășturean și Olteancă, și nu arăt în partea asta, dar casă de piatră oricum, de ce a avut nevoie mireasa din Oltenia de traducător? Pentru că cineva din Mănășturi, când i-a dat plic, a zis să-ți dea Dumnezeu o soponeală pe neptișate în papară, când e peleu ca cornul la tipul. Fiind din Oltenia, mesaj clar, mirii o suge. Fântână de ciocolată. Dacă ai copii, e ok, stau cu un bât de nuntă. Eu la o nuntă am văzut 2 bețivi cu pulpe de pui. Și la sfârșit, socrele mici, cele mai obosite după nuntă, violete în păr, vorbesc cu verișoarele lor. Ți-o plăcut Isabela, mi-o plăcut și mie. Și știi ce vreau? Atât, au de toate. Au de toate. Dacă vreau stau la părinții lui, dacă nu vin la... Le-am luat apartament în Cluj foarte bine, în Florești. Pute, dai călduți. Și... știi ce mai vreau? Atâta mai vreau. Înțelegere. Mulțumesc! Julio Iglesias e Radu Beligan al muzicii mondiale. Vine a 3 ori în Cluj. De ce? O uitat cum ai fost. Julio Iglesias. Îți dai seama că la nuntă în Midi nu se urează case de piatră, se urează nară de piatră. La nuntă în Midi nu se aruncă buchetul miresei, se aruncă muguri. Nu o să găsiți la o nuntă în Midi plicuri pe masă, doar foițe. Midi! Că de asta avea mireasa Olteancă traducător la nuntă, pentru că la un moment dat, când s-a pus plicul în căsuță, nu înțeleg de ce e căsuța aia la nunță. De ce e forma de căsuță? Mulți au căsuță. Adică e ceva ce-ți dorești. De ce nu e o mașinuță, mirle un ficat? Când au băgat la nunta dintre Mănășturean și Olteancă, și nu arăt în partea asta, dar casă de piatră oricum, de ce a avut nevoie mireasa din Oltenia de traducător? Pentru că cineva din Mănășturi, când i-a dat plic, a zis să-ți dea Dumnezeu o soponeală pe neptișate în papară, când e peleu ca cornul la tipul. Fiind din Oltenia, mesaj clar, mirii o suge. Fântână de ciocolată. Dacă ai copii, e ok, stau cu un bât de nuntă. Eu la o nuntă am văzut 2 bețivi cu pulpe de pui. Și la sfârșit, socrele mici, cele mai obosite după nuntă, violete în păr, vorbesc cu verișoarele lor.
Ți-a plăcut Izabela, mi-a plăcut și mie. Și știi ce vreau? Atât, au de toate. Au de toate. Dacă vreau stau la părinții lui, dacă nu vin la... Le-am luat apartament în Cluj foarte bine, în Florești. Pute, dai călduții. Și... știi ce mai vreau? Atâta mai vreau. Înțelegere. Mulțumesc!